Bună ziua și bine v-am regăsit la acest episod, oameni buni. Deci de data aceasta vom juca un joculeț. Nu știu dacă pot să-i spun joculeț, o aplicație, ce o fi, aplicație, joc, în care vorbești cu un roboțel care îl cheamă Simi și haideți să începem. Uite, așa se cheamă aplicația Simi, dăm deschideți. Și prima dată trebuie să vă setați limba și dacă vreți să vorbească urât sau nu. Uite aici găsim o mână prima. Vocabular. Mă rog, o las aici unde era. Așa. Și mi-a zis el salut. Salut. Să dau fără înjurături? Hai să dau fără. Bună. Ia, ce ne scrie? Hei, ce faci? Bine. De robot. E frumoasă, seamănă cu tine. Ok. Ce să-i mai scriu? Mersi, că mi-a zis că seamănă. Nu, sunt băiat. No, I know I'm not. Nimic. Ești haios. Dar cum vorbesc roboții? Ce să mai scriem noi? Ce mai zici? Daddy, bă, asta nu mai vorbi alte limbi, că mă enervez. Care este viitorul meu? Ia. Fotomodel? Nu. Ok. Nu mă pasionează așa ceva, dar Adi. What the fuck? Sunt băiat. Ești prost. Bă, ăsta a început să înjure. Clear conversation și dăm să nu înjure de rău. Salut! Ce? What? Ce să mai scriem? Ce sărmană visezi? Oh, nu.
Ia. Ce zice? Cred că atât a fost cu acest episod. Da. Nu, este. Să vezi ce bătaie ții. Și cam atât a fost cu acest episod foarte amuzant. Sper să apăsați butonul de like, share, subscribe și pa!